și două sunt ucărisiți. Să-i arzăm boața armânească.
Numai mea este Ianis Alexandru Papacu. Divoto estis valid tu cartis la Râpsescu, iasti gândus păpânii de groapă mimutrescu. Că v-ați răsputoarea mea că găsiți puteți, iasti că și obligat de voi din multie. Cristina. Numai mea este Gudu Alexandra Florina. Vecchia gaidă. Lunchi rodea, da horli fura presi, și-ar mânitus cu tutea lor fâlcări, fugiră de acolo tu patru lidzări, a gaide iho, troară el s-a steasi. Cu boații ca un suschir de fluiară ghisită, vechea gaidă ți-amonia fu agărșită, n-a răsună tu urecli cu plâng bușcudor, ca boțile a ușilor ți-și cânta nu oară în cor. Folosit hări fluiara ei ani, dicbana armonilor diucido, s-a lăxit cu cântiti de doși de jarii, ca mistiriul animisuratilor steari. Gaida cea beacli cu boații ca de birbiri, ci târpuși furtivreari te-ar mânești hi, și-ar mânluar fundea tău iho, toarnă dintr-o ană tiharaua întregului la om.